și bine v-am regăsit la un nou videoclip, sunt Radu și în acest moment alături de voi sunt în natură, după cum puteți vedea. Și în spatele meu acolo e o mică cascadă și ia uitați ce frumos e. Deci acum aici e pietriș de aia, că vă întrebați voi cum că doar nu plutesc pe apă, adică să merg pe apă, știți? Și sunt pe un mal acum și o să sar pe un mic râu aici, stați așa, să mă pregătesc să sar. Am sărit și să mă duc să-mi iau camera. Așa, să-mi iau camera. Aha! Așa, gata, am scos-o. Gata, am revenit și o să mă duc să-mi iau, să facem poză, da? Și o să pun camera aceasta undeva și o să vedeți cum ce mai fac poză. Gata, am revenit și o să fac poză la cascada aia de aici. Nu prea se vede, dar poza. Gata. E bună? E. Să o găsesc. Ce ziceți? Ce ziceți?
dați un like și să vă abonați. Facem poză și la stâncă. Imediat, îndrept camera în sus. Voia să mai vă spun că am făcut poză la cascada Străinii de aici și la încă una mai acolo și să văd ce să mai fac poză și plec într-un alt loc. Voiam să vă spun cum se numește apa asta pe care sunt eu, probabil care nu sunt din zona asta și mă urmăriți pe mine. Voiam să vă spun că apa asta se numește Jiu și apa Jiu care trece cu sabul, adică unde sabul și din Bumbejiu, adică și uite, îmi place să mai mișc ca să uitați, modul ăsta aici, acolo, pe acolo trec mașini mari și mici. Și ziceți voi că e frumos pe aici. Mai ales cu cascada asta de aici, cu cascada aia de acolo. Și da, o să mă duc într-un alt loc acum. Închem partea asta acum și revin cu altă parte, partea următoare, partea a doua a acestui episod într-un alt loc. Gata, am revenit și merg pe bicicletă. Acum stau să mă pregătesc. Asta, foaia asta și am pornit. Vedeți? Acum vedeți ce viteză am la bicicleta asta. E asemenea loc cu pietriș. Viteza întâia normală, că sunt și ridică urcări și coborâri. Ce merg cu bicicleta. Uite așa. Am pornit, op, așa. Și mergem la locul acela. Trecem și pe lângă un pom, peste pom. Că fac două lucruri, tăiat și filmez acum și merg cu o singură mână, cum vedeți acum. Uitați că era să-mi scape camera asta. Uitați, ce frumos e. Aici soarele, eu și e frumos. Și revin cu altă filmare din altă parte. Așa.
făcut acest teren ca să se joace handbal. Gata, trecem la fotografiat. Da, pot să vă zic că e încă seara. E seară. E ora 8:28 de minute. Și eu încă sunt cu bicicleta și filmez, cum puteți vedea acum. Gata? Vreau să fac aici. Se reflectă în modul nocturn, ca să se vadă bine, chiar dacă e întuneric. Aici. Uitați cât de frumos a ieșit. Așa. Stați așa să focalizeze. Uitați, vedeți? Dacă vă place să dați un like și să vă abonați, pentru că ce fac eu chiar mă inspiră. Eu sunt un fel de fotograf care face poze, un fel de fotograf care face poze din pasiune, adică care îi place să facă poze și filma și tot. Da, și vă spun, încă nu vă spun la revedere, mai mă duc într-un loc pe aici ca să mai fac câteva poze și pe urmă o să vă spun la revedere și da. Gata? Modul inteligent, că fără modul inteligent la camera asta nu se vede fotografic clar. Deci e foarte important să ai modul inteligent.
Gata. Să merg. Înainte nu erau pietrele ăștia, cum vedeți voi aici. Era rău ăsta. Gata. Să merg să văd pe unde e pasărea aia. Gata, am văzut o pasăre care e fix lângă mine. Aici. După cum puteți auzi. Stați așa că mă cam încurcă trenga asta. Dar putea și crenga. Ia uite mă, îmi s-au de pasăre. Ia uite mă, trecut și șopura. Era să alunec și trecut și șopura pe lângă mine. Vă vine să credeți. Stați așa. Bă, dar nu e șopură, e broască, nu? Ia uite-o. Nu prea să vedem. E acolo, pe undeva. De ce nu se fac și poză? Bine, acum nu prea pot acum să pun camera asta jos pentru că e ud. Da, o să vă arăt poza după aceea. Gata, am revenit cu poza. Vedeți și voi. Deci, uitați și uitați poza asta. Vedeți, acolo era broasca și știți cum se vedea atât de bine? Că e iluminat. Și din vederea mea, cum văd eu acum, e întunecat. Și totuși camera asta, pe modul, cum îi spune, modul nocturn, se vede fotografie, chiar să cină mai frumoasă. Gata. Aici. Acolo e și să-i fac o poză. Revin eu după aceea cu fotografia pentru că nu pot să pun cum m-am spus pentru că e ud iarba. S-a auzit și voi sunetul păsărilor. Nu știu de ce, nu vreau să focalizez.